Băi, răspunde lui Claudiu, care spunea că la 35 de grade afară nu se poate munci cu asta, ok? Pentru că se întărește, ok? Întotdeauna după ce pui material, o cureți așa. Și apoi avem aici o găleată cu apă, care tu o lași așa, în timp ce nu mai pui material. Cât mai pregătești o bucată și tot așa. Seara, când vrei să te oprești, îi faci doar atâta, ok? Exterior, ok? Și după aia, dacă începi să tragi de câteva ori apa, uite așa, să vadă cum trage apa, ok? Ia uite un pic aici acum, curată. Dacă te uiți aici, deja e curat. Deci am pus, câte secunde am pus? Dacă le numărați voi acolo, 5 secunde, 6 secunde. Ok? O repui la loc. O închizi aici. Și gata. Hai, lăsați un comentariu, spuneți-mi dacă e valid sau nu. Și ne vedem la următorul videoclip.